Fără prea multe introduceri, pentru că știu că nu vă mai pasionează așa de mult specificațiile, hai să facem chestia aia cu AdMe. Și pentru asta am nevoie de, nu unul, ci de 2 colegi și prieteni. Doamnelor și domnilor, Teguru Radu Neagu, chiar aici lângă noi, surpriză, nimeni nu s-a așteptat, și Andrei Bala. Salut! Salut! Am aici telefonul, i-am dat drumul la screen recording și o să facem chestia cu poza. Una din ele. Am mai multe chestii. Îi dăm drumul? Hai, rezolveți. Prima oară, stați voi la poză. Așa. Și... Trebuie să lași loc pentru tine. Da, unde Hai în mijloc. Hai. Pe mijloc, bine, ok. Trebuie să te mai dai un pic mai așa, ca să fie loc de la început. Ok. Și acum să vină unul dintre voi. Asta e nu cât să dau pe AdMe. Adaugăm în limba română. Gata, am greșit. Ok. Și mută camera. Așa, gata. Cine vine? Hai. Unul dintre voi. Fotograful 2 aliniază cadrul și fotografie. Vezi că te și învață. Da, ce tare. Stai că trebuie să-l pun în funcție de Andrei. Du-te mai la dreapta ta un pic. A fi ieșit? Se procesează. Bun. Tare. Și cam așa arată chestia cu AdMe. Uite, încă se mai procesează. Încă mai adaugă informații. Da. Mulțumim, Bala. O să mai apelez un pic la tine un pic mai încolo. Și uite. AdMe, foarte simplu. Îți dă poza cu... Să mai mărți cu un pic luminozitatea. Sus bara aia mare, lungă. Aia lungă, exact. Așa. E mai luminos acum. Bun. Deci asta e poza cu toți 3. Asta e poza cu voi 2. Și aici, dacă mă duc, în partea de jos, te vezi că mi-arată pozele separat și apoi cum le-a combinat. Păi da, ți le păstrează și pe la separat. În cazul în care te plictisești de persoana respectivă, intri în galerie, o reeditezi când te desparți, știi, și postezi poza nouă. Exact. Și al doilea gimmick foarte important. Sau te duci, te duci și selectezi persoana respectivă și o scoți din poză, știi, că te plictisi de ea. Poți să faci și asta, că asta urmează. Te duci aici la editează. Și acum mă duc În galerie, așa. la poza pe care am făcut-o. Mă duc la Magic Editor, că asta e chestia nouă. Și acum... Bine, cum să zic, e nouă, e de fapt nouă, dar e updatată de anul trecut. Exact. Și acum, spre exemplu, să zicem că mă deranjează alimentatorul de la nanolifurile din spate. Așa. Le încercuiesc. Mai mult. Mai mult. Cam așa. Și pot să șterg chestia asta sau pot să o reimaginez. Și pot să pun orice vreau acolo. Adică pot să-i dau un prompt. Uite, vezi, a dispărut. Poți să pui unul din chargerele noastre de pe GB? Deci, Hai că a fost smooth. Da, smooth, exact. Nu, dar ce-ar putea să pun acolo? A cat. Hai să facem altceva. Imaginez ca... Nu merge la mână? Oare știi cu emoji? Păi, Cred că am fi primii care reușim cu emoji. ce spune un Pokémon acolo, să vezi galben. Exact. Toate chestia asta se... Uite mă că a pus pisică. Deci face și cu emoji. Nu e cea mai reușită pisică, dar hei, e o pisică. Da, corect. Deci cam asta știe să facă în principal noul Google Pixel 9 Pro XL. 9 Pro XL și Pro Fold. Asta este nou, simplu. Simplu, ăsta este 9 Pro XL. Așa, da. Dar funcție pe toate Google Pixel-urile noi, pentru că au același procesor, acel Tensor G4. Da, și eu pot să fac chestia asta. De exemplu, am făcut-o în Google Photos cu una din fotografiile de la tine. Oh, ok, de acum 100 de ani. De acum 100 de ani, da. Așa? Exact. Și mi-o descarcă din Google Photos Da. și am și Magic Editor aici. Deci, practic, dacă ai în gașcă pe cineva cu un pixel, îmi faci și mie poza aia? Da. Ce-ai făcut? Mai șters? Nu vrea cu oameni. Na. Nu încă cu oameni. Dar Dar și-a dat poți să-i dau erase. Ia să vedem. Cum adică, mă? Mai devreme te-a șters. Păi da, nu mai selectat toate, să mă selectez tot probabil.
S-a dus pe lângă, vezi? E prea in your face asta, știi? Da, exagerat. Dar las că am făcut eu aceeași chestie cu o poză de pe... Dar asta știi pentru ce e, nu? Ca să scoți oamenii care îți deranjează pozele din vacanțe. Bineînțeles. Acum funcția asta, apropo, o grămadă din funcțiile astea sunt deja în Google Photos, nu toate, dar uite, tot pentru că am aici în galeria de poze din vacanță, apropo am o grămadă de screenshot-uri, mai noi aplicații de screenshot-uri, dar o să vorbim și despre asta. În vacanță am făcut... Uite, vezi? Remove people in background. Deci fără să mai pui tu ceva. Nu i-am mai pus nimic, tocmai e că vede că există ceva acolo, nu-i place neapărat. Circular brush to erase. A făcut o treabă Ok. mediocră. Acum, poza asta pe care o vedeți, în vacanță n-am avut pixel la mine când am fost plecat, dar am avut un Honor Magic 6 Pro. Așa. L-am sincronizat în Google Photos. O iau și pe asta, o editez. Mă duc pe Magic Editor. Și lasă copacul, puneți în mână altceva, puneți un sandwich. Nu renunț la încărcătorul de pe gb.ro, Radu. Ce facem cu plasarea noastră de astăzi? Ce punem aici, zi? Reimaginează. Asta e. Flaming ball of nuclear Flames. Că tot în Grecia sunt la modă în perioada asta incendiile de... Cringe, știu. Dar, hei, hai să vedem. Să vedem. Apropo, toate chestiile astea se pot... Auzi cringe și n-a vrut să facă? Insist. Da, auzi că e cringe. Apropo, versiunea de soft nu este 100% finală, o să vă ziceți despre chestia asta. Radu deja a verificat, sunt niște chestii care întârzie la update-uri. George are un update, o versiune de Android 14 cu o lună mai nouă decât cea de pe Pixel nou normal. Dacă știi cu emoji. Așa, noi în continuare așteptăm Android 15, evident, pe ele. Nu a venit încă. Până la momentul la care a expirat NDA-ul, avem multe dintre funcții... Ok, să pun altceva decât flăcări, nu vrea flăcări. Ce să pun? Dinosaur. Oare trebuia să scriu în română? Nu trebuie să scrie în română, pur și simplu e vorba de flăcări și nu-i plac chestiile astea prea sugestive. Ne banează după aia Google, YouTube. Da, fii atent, într-adevăr. Deci, dinozaur atunci. Da. Dinosaur. Trebuie să știi un pic de engleză deocamdată ca să folosești chestia asta, inclusiv asistentul vocal, toate chestiile astea de inteligență artificială de pe Pixel. Dar chiar dacă vedeți meniul în limba română, eu pun meniul în limba română pe telefoane, tocmai ca să, la prima activare a telefonelor, să se vadă la centru. Acum nu pot să contest faptul ăsta, pentru că după să se vadă că s-a activat limba română. 10-12 ani de zile de când ai pus mâna pe primul telefon Google și ai pus în limba română, există Google în România. Deci nu pot să zic că n-a funcționat. N-aș merge atât de departe. Da. Uite, acum mai multe variante chiar. Și eu aștept în momentul în care pot să spun: Hei Google, uși din lumina. Mi-ar plăcea să zic asta. Noi toți vrem chestia asta. Practic, de ce dăm atât de multă atenție acestor telefoane? Ne facem în ultima vreme ceva mai rar review-uri de tehnologie, pentru că am văzut că nu mă mai pasionează chiar așa de tare. Vorbim destul în Curiosity despre ele. Astăzi am vrut să dăm un pic de atenție acestor telefoane, pentru că sunt direct de la Google și pentru Google e mai important ca niciodată ca telefoanele astea să aibă succes. Nu-i treaba noastră să le face să aibă succes, e treaba lor, pentru că ei au o mare problemă. Se rupe prietenia cu Apple și teoria mea este, și acum o să trecem pe zona asta de teorie. Așa, ai mirosit tu ceva. Mie mi se pare că Google știa că, evident, urmează să fie spartă în mai multe companii, nu știu dacă urmăriți toată povestea asta, și vor fi obligați să strice prietenia cu Apple, pe care motorul de căutare default este Google. Este Google. Cum ziceam și în clipul de pe Cavaleria, asta este singurul lucru care vine în pachet, telefonul. Așa că luați încărcătoare de pe gb.ro. Așa, dar amândouă merg cu USB-C, iar Google s-ar putea să fie nevoit, să revenim la ce ziceam puțin mai devreme, să retragă de pe telefoanele de Apple, cărora le dădeau 20 de miliarde de dolari pe an ca să îl pună ca default. Poți să-l schimbi, dar nimeni nu-l schimbă. Și atunci, în situația asta, au trebuit să-și facă propriul lor device, pentru că, încă o dată, Google s-ar putea să fie spartă în mai multe companii. Cel mai probabil partea de search, care este cea mai bănoasă, s-ar putea să fie pus într-o companie separată, Android separat și YouTube separat. Deocamdată se vorbește despre chestia asta, este clar că compania va fi spartă în bucăți, așa a zis și judecătorul care judecă cazul, dar acela lucru s-ar putea să se întâmple cât de curând și pentru Apple. Apple a ținut cu dinții cât a putut de mufa proprietară, de App Store,
Ce se întâmplă acum cu Google 15 se va Pro. întâmpla și cu ei. 15 Pro, 15 Pro Max, 15 Pro Max pe alt, nu? Da. Și atunci, mă bucur așadar că vedem mai multă competiție și pe partea de device-uri, dar competiția nu se duce doar la nivel de design, care este izbitor. Izbitor, da? Izbitor, foarte izbitor. Așa. Deci, aceleași proporții, aceleași dimensiuni, puțin mai rotunjit. Pare solid în mână, pare puternic. Apropo, v-am păcălit aici cu ecranul spart, este un wallpaper, l-am păcălit și pe ăla puțin mai devreme. Ce vedeți aici este un, o să zic pe șleau din punctul meu de vedere, este un iPhone 15 Pro Max care rulează Android mai repede decât rulează iOS-ul la iOS. Iar ăsta este un iPhone 15 simplu, da? Nu Pro, cu ecran de 120 de Hz. La preț de iPhone 15 simplu. Simplu, adică prețul de plecare este 800. Exact. Și ăsta e prețul la care îl găsești la noi, surprinzător. Exact. Pleacă așadar de pe la vreo 4.000 de lei până în 5.000 de lei, în funcție de nivelul de stocare. Sunt 4 culori disponibile. Pe ăsta pe care îl vezi aici este un pic mai milky el așa, dar în versiunea Obsidian poți să duci până la 1 tera de stocare. Ăla este cel mai scump, se duce la peste 8.000 de lei. Sunt telefoane scumpe, dar ne pregătim să vedem noile iPhone-uri pe început de septembrie, până la jumătatea lui septembrie, poate până în octombrie și sunt pregătit să spun că Pixelul va fi mai ieftin, cu cel puțin 100 de euro față de fiecare bucată, minim. Asta clar, asta clar. S-ar putea să fie mai repede decât credeam, nu pe 16, pe 10. Și atunci, hai să ne concentrăm un pic, da? V-am arătat din punct de vedere comparativul de design. Fie că îți place sau nu îți place bara asta de ce de sus, mie mi se pare ok dintr-un punct de vedere. Telefonul ăsta, când îl pui pe masă... Bara asta seamănă, aia pe lângă asta. Știi ce mi se pare că, cu ce mi se pare foarte mult că seamănă bara aia? Era un robot așa, știi, care avea... Jordi Laforge? Pe lângă Jordi Laforge. Ăla era Android, ăla e pentru noi, bătrânii, da? Da. E vorba de robotul ăla din desene animate. Cine e mă bătrân aici? Cam dacă știi de data, Da. automat știi și de Jordi Laforge. Bine. Așa, deci seamănă un pic, dacă vrei, cu ceva ce am mai văzut prin SF-uri. Mie îmi place cum este pus și încă o dată face telefonul stabil pe masă. Pare un iPhone 15 Pro Max. Apropo, lucios pe margine, spre deosebire de iPhone care a trecut pe titan și mat. E doar la varianta XL, pentru varianta normală este mată pe margine, apropo. Exact. Este greu, puțin peste 200 de grame, baterie mare peste 5000 de mAh, se duce bine de tot în sus, dar la ora 3 și jumătate când fac acest review, bateria la 65% ține foarte bine bateria. Și să vă arăt cât de bine ține bateria. Pentru că, încă o dată, pe voi nu vă interesează atât de mult specificațiile. Când vă luați telefoane de genul ăsta, s-ar putea să vă intereseze alea câteva chestii. Cum se vede, cum face poze, cât ține bateria, chestii de felul ăsta. Dar dacă sunteți curioși de specificații, aveți în momentul ăsta pe ecran o fotografie cu toate specificațiile pentru ambele telefoane ca să scăpăm și de problema asta. Diferențele dintre ele sunt, bineînțeles, la cameră, la baterie și rest cam atât, că au cam același procesor. Diagonal display-ul e la fel, refresh rate-ul e la fel și restul funcțiilor sunt identice. Hai să vedem totuși utilizarea bateriei, cum v-am promis. Cam așa arată graficul și luni, marți. Ai băgat și SIM în el? Se pus și eu aplicația. Eu am SIM-ul meu în el Da. de câteva zile, am promis că o să fac chestia asta. M-am jucat pe el, m-am dat pe poze, m-am dat pe niște aplicații, nu recomand neapărat la toată lumea ce fac eu pe aici. Shopping. Bine Și că n-am văzut temul la tine pe telefon. Dacă aveți temul, acum scoateți-o. Acum uninstall. este dark, E groasă rău de tot. adică Vor să dea în judecată. pe cine? Și Google-ul și Apple-ul. Pentru? Pentru furt de date, pentru... Aplicația colectează tot. Ok, Tot, everything. freaky. Ce, te-ai dus către App Store? Nu, Doamne ferește. Ce mă interesează pe mine însă, mai sunt câteva lucruri importante. Dacă ai deja un iPhone și te uiți la ăsta, stai fără teamă. Încărcătorul MagSafe funcționează pe ăsta, l-am testat eu. Da, pentru care wireless charging generația a doua, QI2, nu? Dar nu are magnet. Nu are magneții ca să-l Păi fixezi. nici nu are QI2. Are încărcare wireless, se încarcă cu MagSafe-ul. Păi da, că la merge pe standardul QI. Da, dar nu are cu magneți. Deci nu are. Deci tot Nokia a rămas singurul care are în momentul de față, nu? Probabil. Pe telefonul la accesibil. Pe HMD-ul, pardon. HMD-ul, da. HMD-ul de la ce vine? Știi cineva de la ce vine HMD? Nu m-am uitat. Îmi vine în minte numai Harman, motoare și Diesel. diesel, da, exact.
Bun. Hai să vă mai spunem chestii care s-ar putea să vă intereseze. Așadar, ecrane de 6,3 și 6,8, 120 de Hz, mari, cu rezoluție bună, superbe, dark mode și chestia asta, apropo, este din Android, iconițele astea pe care le vezi, îți preia din ce ți-ai instalat tu și dacă există o versiune pentru aplicația aia în dark mode, o transformă pe dark mode. Acum, ce mi s-a părut mie foarte tare este că, spre exemplu, Waze-ul n-a fost trecut în dark mode. Da, uite aici, astea sunt frumoase, vezi? Da. Sunt discrete. Exact. Și am mai multe funcții pe aplicația Clash-ul Tesla de Android decât pe iOS. Clash Royale nu o să fie niciodată pe dark mode. Să zic de pe acum, jocurile niciodată nu o să fie pe dark mode. M-am și jucat și experiența de gaming pe un Android versus un iOS este la fel. Ok. Totul este la fel. Se mișcă la fel în toate aplicațiile. Sunt tot mai multe chestii care au fost făcute unificate astfel încât să facă tranziția într-o parte în alta, să meargă bine. Uite și tu cât de mișto este pusă bara de căutare pentru aplicații. Da. Ține minte ultimele pe care le-ai folosit, cele pe care le poate le accesezi cel mai des. Plus asta. Plus asta. Dacă Deci ți-ai apăsat mai mult pe... de căutare este aici, jos. Exact. Și dacă vrei să-ți cauți în aplicații, scrii direct aici sau poți să faci așa și să scrii aici și apoi dai Enter, din măcar să duci neapărat cu degetul acolo. Foarte ușor de folosit și foarte ușor de recunoscut. Da. Pare cunoscut? Da, pentru că și acolo este meniul de căutare de la iPhone, dar aici ai o săgetuță în loc să dai așa, ci să scapi de meniu. Exact. Singur, de multe ori mă trezesc că mă întorc pe iPhone, că stau în paralel pe amândouă și vreau să dau swipe așa înapoi. Asta este. Astea sunt diferențele între sistemele de operare, deci... O chestie diferită însă pe care o ai pe Android versus iPhone, știi care e? T9. 2024 pe iOS încă nu ai T9, dacă vrei să... Cine mai are nevoie? Ca să-ți cauți oamenii din agenda foarte repede înainte să apelezi, să nu intri neapărat în aplicația Contacte. Sunet de greier pe fundal. Am vrut să dau scroll la Vă place review-ul nostru? Mai facem? Eu zic că da. Bine, astea sunt chestiile cele mai importante din punctul nostru de vedere pentru device-urile astea, pentru un utilizator care își cumpără un astfel de device, nu neapărat ca să facă deocamdată inteligența artificială. Nu ai în limba română, este în engleză, Google, aplicația Gemini o ai pe telefon, pur și simplu poți să duci, ai văzut, poți să dai căutare, dar ai și aplicație dedicată. N-ai. Îți trebuie Pixel Studio și nu ai încă. Ba da, am aplicația Gemini. Păi nu, aplicația Gemini, dar Pixel Studio? N-am Pixel Studio. Hai să le explicăm pe rând. Google Gemini este aplicația în care poți să ai, să pui întrebări. Da. Astea sunt chestii pe care, uite, i-am zis, spre exemplu, să-mi generez o poză. Nu vrea. Să mă duc în Pixel Studio pe care nu l-am. Exact. Dar mi-am conectat căștile Huawei Free Clip și mi s-a părut că avem o problemă de conectivitate. Apeși aici și imediat îți răspunde. Da. Multe chestii se întâmplă foarte repede fiind pe Google Gemini. Poți să dai căutare și cu vocală, poți să ai conversații cu Google Gemini în engleză sau poți să faci Google Lens direct din chestia asta, practic îndrepți la obiecte. Dar îmi lipsește acel Pixel Studio în care să poți să creezi și poze direct local pe device, fără costuri. Că de-aia am Tensor G4. Exact, care ar trebui să facă treaba asta fără să-ți trimită datele în cloud. Și avem aici chestia asta cu Pixel Tips, unde afli practic tot ce poți să faci nou despre telefonul ăsta, mi s-a părut genial, știi? Da. E foarte bine aranjată, știi? Poți să faci screen mirroring. E și pe iOS ceva de genul ăsta. Da? Sfaturi se numește. Cool. Screen mirroring pe DisplayPort, deci și pe varianta simplă merge, nu numai pe varianta Pro. Apropo, mare atenție, pentru asta avem un cablu USB-C la HDMI pe GBRO, care merge pentru asta să-l legi direct la un monitor. Exact. Reverse phone number lookup se bazează pe agenda automatizată de la Google. Tipsurile de pe camere și aici partea de AI, unde aici, de exemplu, ai zona de Google Maps, care, apropo, merge pe telefonul ăsta, doar că, din păcate, mai știi demo-ul ăla cu 7 ani de zile, în care căutai zonele în care poți să beneficiezi de toate funcțiile noi. E bine, acum sunt pentru câteva chestii. Immersive View ăsta, știi? Pe care poți să-l vezi la turnul din Pisa, la turnul Eiffel, să te plimbi cu mâna pe aici, să vezi. Înainte să vizitezi, să vezi orașul, știi? Mergi doar cu orașele mari și cu landmark-urile mari. Cu atracțiile. Castelul Bran cu 95.000 de review-uri nu este un landmark suficient de mare. L-am căutat. De Palatul Parlamentului? Palatul Parlamentului București. Du-te, mă. La ăsta nu m-am gândit. Mă, că e, mă. La ăsta nu m-am gândit. Bravo, George. Deci avem immersive view. Poți să vezi cum arată de aproape această clădire extrem de impozantă.
Cred că au fotografiat-o cu drona. Nu, la câte treceri s-a făcut cu satelitul pe deasupra, Păi nu, dar e mult prea close-up și în zonele de jos. este extrapolată din fotografie, din numere. Da? Da. Toate chestiile astea mai nu se pot face cu inteligența artificială din trecerile satelitului pe deasupra. Poate vedea cât de mare este, cât de uriașă. E cool chestia asta. E foarte cool. E mișto. Joacă-te cu ea. Da, din păcate nu se văd leneșii dinăuntru, dar din exterior, Trebuie să trântești câte una. da, e treaba mea. Da, și funcțiile de AI pe care le poți face acum este partea de mesagerie. Scrie mesajul perfect, avizi reclama aia care a fost scoasă de la Jocurile Olimpice, știi? În care tatăl o ajuta pe fetiță să scrie cu o scrisoare ajutorul. motivație, Exact. da. Da. Așa, poți să creezi wallpaper-ul, partea de Audio Magic Eraser, care te ajută să decupezi niște sunete din video, de exemplu, când ai un video cu foarte multă gălăgie, că ești în trafic și ai vorbit ceva, îți face un noise cancelling în spate, după ce ai făcut video. Recunoașterea melodiilor în fundal merge incredibil de bine. Am uitat că am activat chestia asta și m-am trezit că mi-a apărut la notificări melodia pe care o auzeam în fundal. Și chestia asta, Circle it, search it. Mi se pare genială, mai ales pe clipuri de YouTube, când vezi o chestie Exact. și vrei să o identifici. Ba nu, n-a fost urcat de aici, e bine. Așa, ia încercuiește căștile alea din colțul din dreapta jos. Mi se par foarte interesante. Vreau și Radu. eu să văd ce sunt astea. Ce avem? Hai că am... Te-ai dus din margine. Du-te din inter... Așa. Ia uite-le, ia uite-le, ia uite-le. Le-a văzut, le-a găsit imediat. Flicare din cauza că l-am pus pe 120 de Hz. Da. Pam, pam. Deci, apropo, încă o dată, îl salutăm pe Alex Cosma, care îi plac și lui căștile meze. Ne plac și nouă că sunt făcute în România. Intră pe gb.ro. N-ai făcut o plasări destule, mai fac eu una. Am vorbit de 3 ori deja de Sunt de desubt aici. Cumpărați de pe magazinul nostru ca să ne scoatem banii de curent, că din review-uri mai nou nu. Mai vreți să mai știți chestii interesante? Eu sunt deja în anduranță, vă spuneam, de la momentul la care a fost anunțat. Apropo, vreau să le mulțumesc încă o dată celor de la Google că au venit în sfârșit oficial în România, după atât de mulți ani. Știi câți ani sunt de când există Google Pixel? 8. Nu, că inclus și Nexus-ul. Dacă mai adaug și Nexus-ul, mai adaugi încă... Păi nu, ai inclus deja Nexus-ul. Nu, n-am inclus. Nexus-ul a apărut în 2011, dacă nu greșesc. Sau 10. 2010-2011. Nu știu, că au fost și cu Huawei și cu LG și cu Asus. Primul Galaxy Nexus l-am văzut scos din buzunar așa de un pun prieten care pe vremea era la Samsung. La Pixel-ul, da, cred că sunt 8 ani. La Pixel sunt 8 ani, că de aceea îi zice 9 astăzi. N-aș miza pe denumirile astea, că au mai sărit ei cifre. Da, dar vreau să felicit Google că a adus în sfârșit aceste produse în România. Ne bucurăm că le avem la prima mână. Am vorbit la telefon pe ele, funcționează bine pe rețelele de la noi, în sfârșit față de generațiile anterioare la care au mai fost probleme. Păi da, pentru că acelea nu erau localizate și telefoanele astea au fost cu câteva săptămâni, dacă nu chiar luni înainte la operatori care le-au testat și au zis ok, asta e versiunea de software, astea sunt setările pentru fiecare operator în parte. Exact. Așadar, merg pe ce am testat noi aici la operatorii din România. N-am pierdut apeluri, nu mi s-a întrerupt. Singurele probleme de conectivitate este când le leg cu căști de la Huawei. Nu știu ce se întâmplă, Radu. Uite-le aici. Cu căștile de la Apple, în schimb, dacă nu știu dacă ai observat, dar din ce am citit pe internet, telefoanele Pixel merg se conectează mai rapid cu căștile de la Apple decât telefoanele de Apple. Nu, că pe audio n-am o problemă să ascult muzică, Da. audiobook-uri, dar când vorbeam la telefon, ceva țiuie acolo. E o chestie de setări, pentru că la ele de la Huawei, din câte știu, trebuie să intri în aplicație ca să faci niște modificări, Da. ca să ai conectivitate mai bună Da. și calitate, să zicem, medie. Da. Că e o calitate foarte mare. Pe App Store poți să descarci aplicația de la Huawei, pe Play Store nu poți. Trebuie să-ți iei APK. Da, dar e pe site-ul lor direct. Exact, Huawei, dar da. pe Apple App Store poți să-mi iau aplicația Huawei. Da. Pe Google Play nu poți să-mi iau aplicația Huawei. Yes. De ce oare? Și m-a întrebat de vreo 3 ori dacă vreau să-mi instalez aplicația asta periculoasă, care setează căștile pe Bluetooth. Băi, Sau- n-ai de unde să știi. N-ai de unde să știi. N-ai de unde Serios, să știi. aplicația de ringtone-uri știi că e cea mai vizată de hackeri. Da, bine, zegi? De e românescă. Da. Da. Ea și multe alte aplicații ca ea sunt tot timpul vizate de hackeri. Întotdeauna. Copiate. Da.
Așadar, se încarcă repede, dar nu foarte repede, merge bine, acum fără să glumim cu încărcătoarele de la noi, pentru că nu trag mai mult de 37 de W pe încărcare rapidă, ceea ce este ok. E super ok. Super ok. La cât de greu se descarcă, mie mi s-a încărcat bine pe wireless și în mașină și acasă, fără probleme. Durează mai lent, într-adevăr, pe MagSafe. Nu încurajez să vă luați MagSafe pentru asta. Pe MagSafe are 15W pe iPhone, 7,5 pe celelalte dispozitive. I-a luat așadar câteva ore să se încarce, dar peste noapte nu m-a deranjat chestia asta. Nu am sesizat să se încălzească. Mai are mici momente când se blochează. Are anumite aplicații care nu se sincronizează complet. Nu este ultima versiune de soft, nu este definitivă. Nu e lansat oficial, știi? Nu e lansat încă oficial cu toate funcțiile aici. Singura chestie care în continuare mă deranjează și m-aș bucura să se întâmple, cred că o să răcnesc după chestia asta toată viața vieților mele, să avem Google Assistant în limba română. Există inteligența artificială, îmi recunoaște deja vocea, aș vrea să-mi ia comenzi vocale în limba română. Toate variantele de inteligență artificială pe care le-am folosit știu să traducă să transcrie în primul rând în limba română, știu să vorbească în limba română, până și Artlist-ul nostru pe care folosim muzică, îi dai texte și le recită în limba română. Ok. He knows that. Ok. Google de ce nu ne ajută cu acel text-to-speech în limba română? Că momentan l-am și căutat, nu există ca limbă să-l downloadezi. Ceea ce demonstrează încă o dată că mitul ăla cu România multă la Google nu se confirmă. Dacă sunt români la Google care ne aud, pune și voi umor acolo, faceți o petiție internă, habar n-am, oferiți un pic, faceți un pic de voluntariat să se introducă limba română în limbile de acolo. La fel cum mi-aș dori să vedem limba română și pe scaunele de la Wizz Air, pe lângă rusă și ungurește și engleză. Știi că ai rusă pe scaunele din avion, dar n-ai română. Acesta este un exemplu de voce sintetizată în limba română. E aceeași voce de 100 de ani. Dar e mai bine. Da. Better, it's better. Hai să vă arătăm totuși câteva funcții rapide de pe telefon. Am putea să intrăm în mai multe, însă încă o dată nu avem ultima versiune de sistem de operare. O să vedem Android 15, de aceea nu am intrat atât de mult în meniuri, însă tot conceptul acesta cu widget-uri pe care îl recunoști ușor, partea de conectivitate, Bluetooth, Do Not Disturb, destul de familiar. Iarăși, partea de Quick Share, un acces rapid la cameră prin două apăsări. Sunt o grămadă de funcții rapide pe care poți să ți le pui. Scanare de QR coduri, oricum poți să îndrepți camera către orice QR cod. La mărimea fontului l-am scăzut chiar un pic, Da? că poți să-l pui aici. Dacă ai un ecran mare, poți să faci și chestia asta. E o chestie de accesibilitate care mie mi se pare utilă. Adevărul e că dacă stau să mă gândesc că ar fi bine să ai fontul mai mare decât să te chinui Exact. Așa îți prelungești vederea mai degrabă. Ai și partea asta de Play Protect. Deci sunt toate funcțiile importante la un widget distanță și poți să mai adaugi încă O grămadă. Eu mi-am setat, spre exemplu, inclusiv partea de Subtitrare live. îngălbenirea ecranului. Da. Cool. Era oricum din Google de vreo 2 generații sau 3. Exact. Sunt rezistente și la șocuri, dar nu foarte. Am văzut. Da. Eu l-am folosit fără cusă câteva zile și aș vrea să zic că, deși George se laudă cu bateria, și am rămas destul de impresionat. Nu l-am folosit atât de mult ca el, ce-i drept. Dar am stat pe social media m-am plictisit. Exact. L-am lăsat să meargă singur pe podcasturi. Se aude foarte bine pe voce, asta mi-a plăcut. Adică am ascultat în bucătărie. 36 și 6. Da, dacă aveți 236 de volt, să ziceți mersi. Multă lume n-are decât 190, 180, în funcție de unde este rețea. Exact. În rest, meniul de setări destul de simplu, o să dai căutări pentru cele mai multe lucruri. Eu am observat însă o chestie, s-ar putea să fie device-ul de la mine. Uite, dacă eu dau pe... cu filtru. Și acum am făcut niște căști mai bune. Deci după ce depășești 80%, Mie nu mi se deja pare tai că se din aud mai bine, spre exemplu, decât Momentum. Uite, amplifică Au și un pic de bas aici. Și sincer, că de le-am pus aici, nu le bat la calitate nici pe Meze 99 Classics, dar astea sunt pe cablu. Mi se pare că sunt mai rigide decât o pereche de căști normale. Și uite, să tăre numai la sunet. Pentru că îmi place flexibilitatea, mai ales pe care o Asta îmi lipsea de pe Android. Da. Nivelul ăsta de customizare, dacă chiar vrei să complici lucrurile, poți să faci. Asta îți lipsea de pe iPhone. Da, îmi lipsea pe iOS. Da. Da. Da, și chestia asta? Asta mai am. Știu, dar asta este foarte mișto. Este. Lăsând la o parte familiaritatea extremă cu iPhone-ul, telefonul ăsta o să-ți dea aceeași senzație. Dacă ești utilizator de iPhone, sunt tare curios, dacă reușești să recreezi experimentul ăsta cumva cu un prieten, dă-i prietenului tău utilizator de iPhone un pixel de genul ăsta
să vezi că la un moment dat, după 2-3 minute de umblat pe el, o să zică not that bad. Asta este un iPhone cu senzor de amprentă ultrasonic care funcționează așa, repede, Da, acum este ultrasonic, nu mai e optic. exact, și iarăși recunoașterea facială este foarte rapidă chiar și pe camera. Not bad. Not bad. Numai că nu este 100% sigură aia. Ar mai rămâne chestia de fotografie și de filmare, pe care le face chiar bine. Mi se pare că nu este acolo în top. O să punem aici în timp ce vorbim noi o galerie de imagini pe care le-am făcut. Da. Nu este cel mai bun pe fotografii și pe chestii de genul ăsta. În schimb, reușește să le facă destul de colorate, destul de punchy și destul de curate în același timp, fără a avea nevoie de corecții majore, știi, lucruri de genul ăsta. George a făcut poze la lună. Da, asta e Zoom 30X. Deci își face treaba și nu stai după el. Nu, am, de exemplu, am folosit în ultima vreme un telefon, nu o să-i dau numele că nu vreau să-l fac de rușine, că nu ăsta e scopul. Poate nici la versiune de software completă, dar trebuie să stau cu el în mână ca să facă poză, că dacă trece în modul macro, aici totul blurry, fără să-mi spună, știi? Da. Și nu-mi dau seama. Uite pe partea de filmare. Am plecat de pe ultra-wide Băi, este... și am început să mă duc că unii dintre voi m-ați întrebat cum se comportă în filmare când îi dau zoom. Are sacadare la un moment dat când trece de nivelul de optic la digital, știi? Are un șoc așa, dar Din mână, fără niciun fel de atenție la este detalii. curată, uite-te la ea. Exact. Poți să dai zoom inclusiv digital tu. Da. Pentru că unii dintre voi m-ați întrebat cum se comportă la zoom. Mie nu mi se pare că se comportă rău. În momentul în care apeși, el face chestia asta, sau poți să faci tu cu mâna. Și are inclusiv, uite, vezi, folosește un pic de AI enhancement, că de la distanța asta literele E și Y sunt refăcute. Da. Uite ce departe era. Părea oricum mai curată decât restul Exact. panoului pe care erau instalate. Fotografiile și video sunt ajutate în partea de zoom digital de această inteligență artificială. Hei, nu mă deranjează. Că oricum de aia faci zoom, în mare parte, un zoom din ăsta extrem, ca să vezi ce scrie pe clădirea aia, știi? Exact. Este scopul principal. Am făcut chestia asta cu niște chestii pe care le-am văzut prin curte și nu le recunoșteam. Am făcut fotografie cu telefonul, am făcut enhance cu AI și am recunoscut că erau niște mănuși uitate, pe care cu ochiul liber nu le vedeam de la distanță. E prima oară când păzesc chestia asta eu cu vedere 200%, Radu. Tu ai vedere 200x. Nu, 200%, nu, 2X am. 2x? Da, uite cum arată și diferența între fotografii, inclusiv cu HDR. Asta este cu zoom maxim, uite, vezi, iarăși liniile sunt accentuate de AI și uite, îmi face inclusiv, îmi dă tipsuri de gen, ajustează culoarea cerului. Da, că cerul într-adevăr e cam aprins. Te-a dus către natural, ai văzut? Da. Culoarea. Asta este culoarea, era un pic arsă. Da. Amber, airy, afterglow, stormy. Da, mai bine nu. Airy. Uite, e mai albastru. Ok. Cred că oricum, dacă decupezi aici, Ce vrei să-i adaugi azi? Stars, nu? And planets. nu. Clouds. Ți-a făcut o copie a imaginii, ca să nu... Exact, să nu modifici originalul. Sunt convins că de aici înainte vom vedea mult mai des fotografii spectaculoase care nu au existat așa în realitate. Cu siguranță. Și nu o să mai dai seama, uite, dacă îți pun poza asta acum și nu-ți spun că a fost modificată, nu prea dai seama. E cam exagerat, sunt cam mulți nori. Dacă fac așa. Acum nu. Vezi? Nu mai îmi dau seama. Deci o să vedeți chestia asta întâmplându-se mai des. Mai mulți nori, mai multe pahare pe masă, în club. Știi? Mai puțini oameni nepotriviți. Exact. Aici am mai făcut tot așa partea asta de zoom, inclusiv, uite, partea de nu face flare-uri la soare, deci lentilele sunt de bună calitate. De chestia e responsabilă o suprafață de coating care acoperă lentila. Corect. Anti-glare. Un fel de filtru ND. Corect. Aici am făcut o poză de noapte în care ăsta este carul mare, îl vezi? Surprinzător, da. Vezi? Da. Vezi carul mare. Uite, Cred că l-ai asta este pe identificat, white. cred că l-ai identificat cu AI și ți l-a punctat un pic mai bine. Nu. Serios? Uite-te aici. Asta e doar lumina lunii. Dar ai cum să știi că nu și-a identificat stelele cu AI? Pentru că așa se vedea cu ochiul liber și mi-a replicat chestia asta. Aici am simțit toate luminile din curte. Asta este LED-ul verde de la stația de încărcare. Nu, cât de multă lumină, da. Pare multă, în realitate se vede mult mai puțină. Ok. Și aici este o lumină venită de la o fereastră, de la o casă în depărtare. Tu n-ai devenit alergic la luminițele gadgeturilor? La multe dintre ele? Ba da,
Sting tot ce se poate. Există varianta aia cu scociu. Exact. Aici lucrez la o chestie. Uite, nu știu, asta... Aici am vrut să văd dacă reprezintă bine culorile de mangaliță. Cred că a ieșit bine. Da. Deci, m-am jucat în ultimele zile și mi-a plăcut, însă deocamdată fotografiile astea de genul ăsta nu le pot face. Aici le fac pe groc. Ok, te-ai jucat șmecherie. Da. Astea sunt meniurile, astea sunt ecranul, astea sunt camerele, bateria ține, prețul este mare, hotărăște tu dacă este ceea ce trebuie pentru tine. Bine, nu e mare în comparație cu Cu competiția de top. competiția de top, dar e același preț ca în afară, asta e mișto. Cel mai valoros lucru pe care îl face Google în 2024 este să rămână A-lister, să rămână premium, să rămână top. Da. Gama Google Pixel este un produs de top, acolo sus, lângă Honor Magic 6 Pro, Yes. lângă Galaxy S24 Ultra, lângă iPhone-urile din gama Pro, pe care le egalează și le depășește la viteză și cu combinația asta de ecran plat, cu designul ăsta, este un concurent serios pentru telefonul anului, încă de pe acum. Așadar, cam acestea sunt impresiile noastre despre Google Pixel 9. Și 9 Pro XL. Așteptăm să vedem și 9 Pro și 9 Pro Fold. Dacă ești curios, între 9 Pro XL și 9 Pro, e același în afară telefon, de ecran, doar cu nu există dimensiuni. nicio diferență. În afară de dimensiunea ecranului și un pic la baterie, niciuna diferență. În caz că erai curios. Exact. Exact. Și s-ar putea să fie o chestie bună pentru mulți oameni care vor cel mai bun în formatul ăsta. Da. Abia așteptăm să testăm și ceasul și căștile, dar pentru asta mai așteptăm un pic. Sperăm dacă ți-a plăcut că ai dat deja pe butonul, ai apăsat pe like, numărim par de ori, un share să vadă și prietenii, un subscribe dacă n-ai făcut-o deja și dacă mai ai un pic de timp, aruncă un ochi prin descriere la sponsorii noștri, inclusiv Gadget Boutique, despre care am uitat să zic. Hai, să aveți o zi cât mai bună și să fiți numai bine. Și dacă tot nu ai plecat, asta este al 3-lea clip despre Google Pixel. Mai e un clip la mine și mai este încă unul pe Cavaleria făcut de Radu.